Bună ziua frumoși mei lei, bine ați venit dragii mei! Astăzi vom face etalarea pentru luna martie, etalare generală după cum știm, cu de toate, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Începem cu aspectul general al lunii, să vedem care este el, cu ce energie vine luna martie pentru voi, luna mărțișorului. Nu vine să cred că mai avem puțin. Wow, ok, avem cartea care a căzut, semțuri ascunse, ca și cum ar fi o tristețe sau un suflet greu, așa, ca și cum te apasă ceva din trecut foarte tare, încă te chinuie ceva la nivel sufletesc, cam asta este energia, să spunem așa, dar acum e vorba și de... Vine să te întreb cât de mult vrei să mai stai acolo, cât de mult timp vrei să mai stai acolo, ai prea mult timp de când ești în această stare sau cel puțin sufletul îți este foarte greu sau este rănit, da. Întrebarea e până când, pentru că vine luna martie, dragă leu. Luna martie în fiecare an reprezintă, pentru fiecare dintre noi, reprezintă un nou ciclu, pentru că în luna martie începe un nou ciclu zodiacal. În luna martie este perioada berbecului și berbecul este primul semn zodiacal, adică începutul unui an nou zodiacal. Aș spune că ar trebui să te întrebi dacă nu ar fi cazul să închizi odată pentru totdeauna ciclu acestor un trecut dureros, dezamăgitor, pentru fiecare dintre voi poate fi diferit, e ceva aici ce voi păstrați adânc înăuntrul vostru, pentru că este ascuns, da? Simțuri ascunse, ți ascunzi durerea, tristețea și întrebarea e până când. De ce nu vrei să ieși de acolo, îmi vine să zic. Fă pasul, ia uite ce ți se spune. Da, deci nu am simțit degeaba să pun întrebarea de ce sau până când. Da. Hai să vedem clarificări. Foarte interesant ce a sărit. 6 de cupe, trecutul, despre care vorbeam, nu, 6 nu este. E 4 de cupe și 7 de cupe, dragii mei. 4 de cupe este, îmi cer scuze că am zis 6, dacă am zis 6, eu întotdeauna când greșesc, să zic așa, pentru mine are o semnificație, da? Are un sens. Am mai zis la o zodie, în loc de... Mi s-a părut că era 10, mi s-a părut că era eremitul și era 10 de bâte, pentru că sunt foarte asemănătoare cărțile. Aceste de cărți încă nu sunt foarte obișnuită, să zicem, sunt recent achiziționate. Acum, ideea care este, dacă am zis 6 de cupe, are legătură cu trecutul fără doar și poate aici. 4 de cupe ne arată faptul că te uiți prea mult la ceea ce nu ai. Ai o insatisfacție emoțională foarte mare. Nu-ți convine nimic din ceea ce primești sau poate nu primești ceea ce tu îți dorești, dar nici nu spui. Adică aici poate fi și asta. Și după aia stai și trăiești așa în apatie, pentru că 4 de cupe e o carte a apatiei, a mofturelii, îi zic eu câteodată, da? A analizei pe negativ. Nu o spun niciodată să fac asta sau să am asta sau să nu știu ce, pentru că tu visezi aici
multe și ireale. Ai o viziune interesantă și ciudată în același timp. Leul, bineînțeles, ca orice semn de foc, este idealist, are vise, își face speranțe, își face telenovele. Șaptele de cupe este o carte a alegerilor între telenovela pe care, numele de telenovelă pe care o dau eu, dar șaptele de cupe ca alegeri, tu știi că ai foarte multe alte opțiuni, da? Decât să stai așa că nu te ajută cu nimic, știi că ai alte opțiuni. Ideea de alegere este că nu știi care e cea mai bună opțiune pentru tine și ești foarte confuz și ești foarte pesimist și ești foarte, poate frică. De ce nu? Există o mare frică în tine aici, da? Tu ai zice, probabil, aș face X lucru, da, mai am nevoie să stau să analizez, pentru că nu mi se pare că lucrurile sunt pozitive pentru mine, nu știu, aici există o ceață de genul ăsta. Eu aș spune că este doar o supra-analiză și este ceea ce pe tine te face să fii din ce în ce mai confuz. Da. Pentru că ești setat pe negativ. Dacă ai încercat să schimbi chipul și să îți faci telenovele, de ce nu? Să-ți faci speranțe, să îți încerci să vezi opțiunile pe pozitiv și nu pe atât de negativ sau insatisfactoriu, atunci vom vorbi despre altceva. Da? Mi-e indiferent că vorbim despre iubire, vorbim despre bani sau job sau carieră sau proiecte, nu are importanță. Ideea este că tu trebuie să schimbi chipul în luna martie. Nu poți să mai stai așa. E ca și cum... De cât timp ești așa, în situația asta în care suferi într-o anumită arie a vieții tale, dar nu vezi lucrurile roz, că nu trebuie să le vedem roz, dar trebuie să le vedem pe pozitiv. Și când ești de cât timp ești în supraanaliză, care te duce din ce în ce mai mult în confuzie. Da? Voi știți, fă pasul aici, ești de acolo, ia uite, optimism sub ăsta. Optimism și adevăr, dragi lei. Confruntați-vă cu realitatea. Care este realitatea? Care e adevărul? Acum, în acest moment al vieții tale. Pentru că prea stai de mult și plângi pe degeaba, fără să te miști și să faci nimic decât să stai în confuzie. Realitatea, adevărul este care este, tu îl cunoști, știi foarte bine ce se întâmplă, schimbă chipul pe pozitiv și fă un efort să vezi un pic mai, hai să zicem așa, situația asta să o vezi cu un pic mai mult de speranță că totul va ieși bine. Cam asta este ideea, foarte tare. Hai să vedem energia ta în luna martie. Ok, au sărit două cărți, le luăm. 3 de spade, 7 de băte. Te ascunzi în spatele suferinței. Deci aici tu ascunzi o stare. Ai o stare deplorabilă. Ești vai capul tău înăuntru. Da? Bine, îmi pare rău că folosesc fraza asta. Acum, dragii mei lei, voi cei care sunteți, știți că eu insist mereu și mereu spun, nu doar la voi, la toate zodiile, da? Pentru că eu cunosc fiecare personalitate, între ghilimele, zicem așa, zodiacală. Și indiferent cât de mult ați încercat să spuneți, nu e adevărat, eu n-am nimic, eu nu știu ce, eu nu mă ascund în spatele durerii, dacă nu te ascunzi în spatele durerii, te ascunzi în spatele unei ranchiuni, te ascunzi în spatele unei uri, te ascunzi în spatele unei răzbunări, poate să fie, deci aici poate să existe, da? Pentru că aici ești pe protecție din durere,
pentru cei care m-au rănit. Le tai capul, le fac, le dreg, da? Deci leul are această... da. Îți impui cumva... Pentru unii dintre voi probabil că vă țineți în frâu, pentru alții dintre voi vă ascundeți în spatele durerii, nu vreți să vă vadă nimeni că suferiți sau ce e în sufletul vostru. Ideea este pentru ce-ți folosesc barierele astea emoționale, la ce-ți folosesc, pentru că te mențin aici, poate tu ești hi-hi-ha-ha afară din casă, râzi, glumești cu toată lumea, dar sufletul tău e vai de capul lui. Eu de-aia spun, dragi lei, treziți-vă odată, treziți-vă și nu... Și, cum să zic, rupeți bariera și ziceți, ok, băi, sufăr, lăsați-mă în pace, nu vreau să văd pe nimeni, nu vreau să aud pe nimeni, am nevoie să stau cu mine, pentru că am nevoie să rumeg, am nevoie să plâng, am nevoie să sparg pahare, habar n-am, da. Deci aici trebuie să te exteriorizezi, pentru că ești în durerea ta. Asta este ce se întâmplă în energia ta sau asta este energia ta. Poate fi atac din cauza durerii, ataci aiurea pe cine nu trebuie, atenție dacă te regăsești, uite-te puțin la tine, poate fi și asta. Nu e vorba de răzbunare, e vorba despre mă supraprotejez și cum mă supraprotejez, crezând că toată lumea, adică eu simt că, ca și cum simt că toată lumea care îmi zice ceva, îmi zice ca să mă rănească, da? Sau eu o iau foarte personal și aici sunt în gardă și bineînțeles că pentru mine nu este un atac, ci este o apărare, ca și cum eu mă protejez. Dar protecția, faptul că te protejezi, poate de persoane care, dacă au ceva să-ți spună, îți spun ca să te facă să ieși de acolo, din starea asta, sau să vezi că ești de prea mult timp în starea asta, tu te pui în defensivă și ataci la rândul tău și persoanele alea poate că nu aveau nicio intenție rea. Da? 7 de bâte poate fi cartea defensivei prin fantome. Vedem fantome, vedem că toată lumea ne vrea rău, Domne, și așa simțim noi. Da. Deci aici este vorba despre a ne auto-observa. Nu e pentru toată lumea, bineînțeles, dar ia uite, 10 de cupe și împăratul. Da. Pentru unii dintre voi vorba despre lucruri care se întâmplă în familia voastră, că este cu partenerul de viață, că este cu cineva din familia voastră care poate are o poziție de autoritate, cum poate să fie tatăl sau, nu știu, o persoană respectabilă din familia ta, cel puțin. Împăratul este o persoană respectabilă. Acum, sau structurată, de ce nu? Ideea este, dacă tu în energia ta ești pe defensivă și împotriva lor tăi, aici ai o mare problemă. Du-te și vezi ce se întâmplă sau privește-te cu mai multă atenție, pentru că aici e vorba despre a nu te apăra de cei dragi. Dacă ai ceva de spus partenerului de viață care te-a rănit cândva, fă-o, nu mai sta în spatele gardului. Da? Dacă vorbim despre acea măscuță pe care ți-o pui în fața familiei, în fața copiilor, ești foarte optimist și ești foarte așa, ca să arăți că tu ai, nu știu, demnitate, că ești în puterea personală, că nu știu ce, și aici numai tu știi în ce chinuri sufletești trăiești. Eu aș spune să te disciplinezi un pic, să te vezi că nu este o atitudine matură. Asta nu e o atitudine matură, să fim zâmbitori în fața celorlalți și pe dinăuntru să ne omorâm practic. E o sinucidere, cum ar veni, a sufletului tău. Pune mâna și fii propriul tău stăpân, pentru că aici vorbim despre energia ta. Ce tip de maturitate sau cât de matur te consideri, într-atât încât să-ți bați joc de tine atât de mult. Deci aici pot fi foarte multe tipuri de a interpreta combinația asta, dar mă opresc aici. Energia ta în luna martie este una de defensivă,
împotriva celor care nu merită, în primul rând, în loc să acționezi către cel, să te aperi sau să spui ce ai de spus celui care merită să-i spui, tu nu faci altceva decât să ataci unde nu trebuie. Și acea sinucidere emoțională în care, bineînțeles, te ascunzi în spatele suferinței și nu lași să se vadă, să ți se vadă durerea. Care e motivul? Tu știi. Tu știi. Poate e doar confuzia care a crescut atât de tare pentru că de foarte mult timp ești nesatisfăcut cu ce se întâmplă în viața ta, dar ești supraanalitic și ai ajuns în poziție de a fi atât de confuz, ceea ce nu este specific unui leu. Da, hai să vedem iubirea pentru cei care aveți o relație. Luna martie. Uite cum se repetă cărțile, 7 de cupe. Poate pentru unii dintre voi e vorba despre relația voastră. Această confuzie, această suferință, această protecție, această sinucidere emoțională pentru că nu reacționezi cu cine trebuie. Idealizare poate să fie pentru alții dintre voi. Îți idealizezi partenerul sau, nu știu, aici e ceva ce nu e clar, pentru că 7 de cupe este cartea confuziei. Nu e clar că e din partea ta, că e din partea celuilalt. Hai să vedem. 9 de monede și 9 de bâte. Da. Eu cred că tu ești în această relație, sau mă rog, unul dintre voi, când citim putem să citim viceversa când vorbim despre cupluri, știm foarte bine, da? Unul dintre voi doi este cel care a luptat pentru relația asta și e nu aș spune martir, nici erou, aș spune că este o persoană foarte puternică care a dus lupte. Luptele pe care le-a dus în această relație această persoană au fost pe o parte din speranță pentru unii dintre voi. Speranța că lasă, eu lupt, că pot, am putere, o să fie tot bine, într-o zi o să rezolvăm, putem să facem alte planuri, chiar dacă o să fie complicat, o să putem. Aici e vorba despre acea persoană care, da, pentru că avem 9 de monede, acea persoană care crede în propriile forțe, indiferent că acum e ceață, acum e complicat, nu se vede, nu sunt prea mari speranțe, nu se vede o soluție foarte, să zicem, clară, dar puterea personală sau puterea de a trage și de a zice ok, mi-e greu, dar mai pot, hai că mai pot să mai am o speranță undeva. Se încearcă, unul dintre voi încearcă să caute luminița de la capătul tunelului sau un motiv, pentru că de-aia vorbim aici despre o cupă dintre astea, dintre cele 7 cupe, este una care întotdeauna este cea potrivită sau certă, adevărată, da? Corectă pentru noi. De-aia este cartea alegerilor cu mai multe opțiuni, dintre care una singură este cea mai potrivită pentru noi. Și atunci când vorbim despre luminița de la capătul tunelului, care nu știu când o apărea, dar am speranța, într-un fel sau altul, că va apărea, aici rămâne să mă susțin moral, fizic, da, fizic, pentru că este și fizic un
exces și un exces emoțional. Dar până voi începe să văd luminița de la capătul tunelului, voi sta aici, voi sta în relația asta și voi încerca să mai lupt pentru relația asta, pentru că niciodată nu se știe cum lucrurile se pot schimba. Dar, bineînțeles, ce ne facem când pornim de la o atitudine de genul ăsta, de la o energie de genul ăsta, da? În care eu îmi ascund suferința și mi-ascund poate dezamăgirea, mi-ascund deziluzia. E ca și cum m-am deziluzionat foarte mult în relația asta sau m-a deziluzionat partenerul, m-a dezamăgit, cred că e corect, decât deziluzionat, nu știu dacă există, dar m-a dezamăgit atât de tare încât sufăr singur, în tăcere. Da. Și totuși mai stau acolo pentru că simt că mai am forțe. Da. Pentru alții dintre voi poate fi o perioadă de confuzie în relația voastră, ca și cum simțim că avem obstacole, ceva din exterior, din nou vorbim despre exterior, da? Din exterior parcă trebuie să fiu foarte atent pentru că simt, e ca și cum aici avem intuiție, da? Simt că există persoane care vor să-mi facă rău mie personal aici, e vorba despre mine personal, da? Și implicit poate să facă rău relației. E o perioadă un pic de ceață pentru unii dintre voi. Poate da, de ce nu? Ar trebui să stați în gardă. Pentru că nouă de bât este și cartea celui care suflă neaurd. În momentul în care am fost fripți în alte momente ale vieții noastre, când am avut persoane care s-au băgat în viața noastră, au scos minciuni despre noi, nu știu, habar n-am, aici este vorba despre fermitate, e vorba despre, ok, eu trebuie să știu să-mi apăr familia, relația, partenerul, pentru că pot ieși așa cumva anumite chestii exagerate în legătură cu mine și pe mine trebuie să mă pun în poziție de a ști să mă apăr, da? Pentru că ce vin minciuni. Ar putea să fie foarte bine 7 de cupe cartea minciunii într-un caz de genul ăsta. Da. Încercați să fiți în gardă, îmi vine să zic, pentru că ar putea să existe persoane care vorbesc mult prost și fără rost, cum zic eu câteodată. Hai să vedem un sfat pentru voi. Și pentru voi ar fi chestia de nu stați să... Aici, da, wow, foarte tare. La voi, aici, la două variantă, nu stați să suferiți în tăcere, impuneți-vă, frânați persoanele, puneți-le limite celor care încearcă să vă facă rău în relația voastră. Fiți cel care preia hățurile și zice stop până acum, indiferent cine e, că e mama ta, mama lui, e, ce știu, un frate, nu contează. Impuneți aici piciorul în prag, mâna ferm, așa, pumnul ferm și dai cu pumnul în masă, nu îți mai permit să-și bagi joc de partenerul meu sau să spui ceva ori de el sau habar n-am, aici vorba despre dacă e protecție, să fie protecție, ok? Cam asta e ideea, protejați-vă de cei care știți că nu e prima oară când o fac, da? Deci aici trebuie să conștientizați chestia asta. Da, hai să vedem, sfatul pentru voi este finalurile sunt inevitabile. Pentru cei din prima variantă, dragii mei, poate că este un final pe care tu îl simți aici, poate l-ai simțit de mult, da? Dezamăgirile au fost mari sau dezamăgirea a fost atât de mare și dureroasă încât poate tu simți
simți că ori tu, cumva, emoționalitatea ta, sufletul tău a murit încet, încet și ca și cum nu-ți mai face iluzie nimic. Da? Bine, nu-ți mai face iluzie, nu te mai iluzionează ideea de a sta cu acest partener de viață. Da? Te-ai desumflat rău de tot, s-a spart balonul de săpun, de idealizat, l-ai idealizat probabil foarte mult timp și acum cum te-a făcut să suferi, e ca și cum plași, se sparge balonul de săpun. Și îmi recuperez, sau cel puțin mă lupt să-mi recuperez independența, puterea personală. Sunt foarte multe lucruri aici pentru că poate, da, de ce nu? E momentul să acceptăm că ceva a ajuns la final, relația a ajuns la final, posibil pentru unii dintre voi. Și pentru varianta 2 în care se bagă cineva din exteriorul vostru, dragii mei, finalurile sunt inevitabile. Dacă e vorba despre mama, tata, fratele, ce știu eu, ce altă rudă sau nu știu cine, apropiat ție, și-a permis de foarte multe ori să vină să-și bage nasul în relația ta, finalul este inevitabil. Ce să mai caute în viața ta? Ce contează că e mama, tata? Poate, da, o să ziceți, uite și pe tâmpita asta, cum să zice așa ceva? Adică eu îmi las mama și tata pentru partenerul de viață. Da, mai gândește-te, dacă nu face decât să-ți facă rău, probabil că e cea mai bună variantă pentru oricine. Da? Cam asta e. Hai să vedem. Pentru cei singuri, luna martie. Ok, și la voi avem două cărți în iubire. Ia uite, 10 de spade și 4 de bâte. Pentru cei singuri care nu sunt tocmai foarte singuri, pentru că au cunoscut pe cineva, doar că nu era oficială, să zicem așa, relația, era așa o chestie între voi doi, pentru că și aici avem două variante, vorbim despre persoane care probabil vor rupe relația, indiferent că n-a fost, sau vor rupe relația asta fictivă, pentru că cineva nu vrea să se compromită. Cineva, unul dintre voi doi, nu vrea să, nu știu, își pună pirostrile, pentru că 4 de bâte este cartea unei relații serioase, a unei structuri, a logodnei, da, și așa mai departe. Unul dintre cei doi nu și-a dorit sau nu-și dorește și aici vedem cum se rupe ceva. Cea de-a doua variantă este îmbrățișarea celor dragi, pentru că aici, dacă tu ai rupt o relație acum recent, în ultimile luni sau nu știu, săptămâni, și încă suferi, încă nu te-ai recuperat, ești la pământ încă, aici avem, într-un fel sau altul, un sfat, ca și cum ridică-te odată și mergi afară, socializează, du-te, distrează-te, încearcă să ieși de acolo, optimismul ăla, nu mai sta aici în suferință, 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 ajunge, da? Aici este vorba despre asta. Du-te și reia legătura cu prietenii tăi, începe din nou viața socială. Cam asta e ceea ce vedem. Hai să vedem clarificările. Ok, avem 3 cărți. Rege de cupe, cavaler de spade și nebunul. Pentru cei din prima variantă vorbim despre ruptura, această ruptură a relației, de exemplu, a legăturii dintre tine și o altă persoană, din cauza că cealaltă persoană nu vrea să se compromită la ceva mult mai serios, nu vrea să oficializeze, te poate învrăjbi într-un fel sau altul. Poate că este o lecție pe care tu trebuie să o înveți.
Avem nevoie de maturitate emoțională să ne asumăm. Ok, domne, eu n-am fost pe aceeași frecvență. Persoana asta n-a vrut să aibă o relație serioasă pentru că X, puncte, da? Fiecare are motivele lui, să spunem așa, pentru că aia nu vrea să se implice mai serios. Asta nu înseamnă că trebuie să stau aici ca o victimă și să stau să-mi plâng de milă. Maturizare emoțională avem nevoie aici, da? Mă ridic, da? Mă ridic și trec mai departe. Mă învrăjbesc aici cu cavalerul de spade și cu nebunul și zic, ok, nu vrei, la revedere, nu stau să plâng după cai vers pe pereți. Da? Pe o parte. Pentru cei din a doua variantă vorbim despre acea ridicare de la pământ și acea, hai să zicem, socializare sau, da, caută-ți din nou prietenii, pentru că nici măcar nu te ridici repede, nu te ridici bine, pardon, de la pământ că apare altcineva. Vei cunoaște pe altcineva. Acum, depinde de tine, pentru că ești vulnerabil. Atenție! Cei care ați suferit foarte tare, pentru că, într-adevăr, aici a existat, voi ați iubit persoana asta și așa mai departe, există vulnerabilitate emoțională, regele de cupe ne arată nevoia, nevoia ne spune că dacă în combinația asta mă refer, dacă sufăr din punct de vedere emoțional, nu am trecut peste și pot fi vulnerabil în continuare, da? Pentru că ce urmează, aceste două energii, sunt energii de viteză și energii de mă risc și mă duc cu persoana asta sau mă risc și, nu știu, mă duc eu și agăț persoana asta, da? Deci poate fi și asta aici, atenție. Mi se pune pata, mă duc la o petrecere sau, nu știu, uite, ies cu prietenii, cu prietenele în oraș și mă duc și văd persoana asta și zic, uite așa, de-al dracu, mă duc și la agăț pe ăsta sau o agăț pe aia, ca să fie așa un fel de pansament pentru durerea mea, da? Atenție, există un risc aici, impuls foarte mare, da, impulsivitate, trebuie să te asumi, nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi mai există o altă variantă aici. E posibil să fie o lună dezamăgitoare din punct de vedere amoros, să zicem așa, pentru cei singuri, pentru că e posibil să cunoașteți pe cineva care este deja într-o relație. Dar această persoană vine așa cu un fel de tupeu, îmi vine să zic, și îți spune că e singura variantă pe care ți-o poate oferi, dacă tu vrei să accepti bine, dacă nu, iar bine. E ca și cum un fel de, dacă vrei să fim amanți și este dezamăgitor pentru tine, da? E ca și cum te rănește în orgoliu, ceea ce pentru un leu este foarte dureros, bineînțeles. Da. Hai să vedem un sfat. Indiferent de varianta pe care am dat-o, sfatul, bineînțeles că va fi valabil pentru fiecare dintre voi. Hai să vedem. Ok. Așteptări. A ieșit cardul așteptărilor. Nu căuta aprobarea nimănui. Nu căuta ca tu să fii bine, de exemplu, să nu fii dezamăgit, să te poți vindeca, să te poți ridica de acolo și așa mai departe, indiferent de acțiunile pe care tu le vei face, că vei ieși tu și vei agăța pe cineva, că ți se pune pata, nu știu, habar n-am, că ce-am mai zis în celelalte variante, că te dezamăgește, că ți se propune să fii amant. Deci aici vorba despre ce simți tu în primul și în primul rând, pentru că aici vorbim de partea ta emoțională, intuiția ta, ce simți tu fără să aștepți să te aprobe nimeni din exterior
și nici să te intereseze cumva ce zice lumea despre ceea ce tu vei accepta sau nu din aceste explicații pe care le-am dat. Da. Așadar, interesant aș spune pentru voi luna martie. Trecem mai departe la bănuți, carieră, finanțe, job, proiecte, tot ce ține de partea economică. 2 de cupe. Pentru foarte mulți dintre ei se schimbă ceva, ia uite, steaua. Noi proiecte, noi contracte, asocieri pot fi pentru alții dintre voi, un contract de muncă, de ce nu, în cazul în care nu ai de muncă, pact cu o altă persoană, în cazul în care vorbim despre probleme la locul de muncă, aici se negociază într-un fel sau altul, un contract e posibil, da? Hai să vedem cu ce vine. Ok, avem 4 cărți, hai să le luăm, că nu, cine știe. Avem așa, stai că le-am luat cu fundul în sus. Îndrăgostiții insistă să ne spună că vorbim despre un contract sau o asociere sau colaborare, de ce nu, da? Roata norocului, wow, interesant, schimbări, judecata, foarte tare. Și 6 de spade. Ok. Există ceva pentru unii dintre voi, există un eveniment care se repetă și pe care acum, în luna martie, voi îl vedeți. Și ca și cum eu așa ceva nu mai vreau. Și de aia vorbim despre o negociere sau o renegociere pentru unii dintre voi. Sau, de ce nu, m-am săturat să mi se întâmple, da? Pentru că încep să văd și eu aici, mă trezesc din somn în sfârșit și văd că nu e, Doamne, ok, nu sunt ok acolo unde sunt. Și ce fac? Caut să schimb lucrurile și mă îndrept către o colaborare nouă, nu știu, pe cont propriu, fac eu singur ceva sau aici vorbim despre o asociere cu adevărat, da? Dar aici vorbim despre schimbări. Pentru foarte mulți dintre ei, lucrurile se schimbă. Eu aș spune că se schimbă pe pozitiv, pentru că va exista vizibil, veți vedea cu foarte mare claritate ce tipar se întâmplă acolo, care pe voi vă face să nu fiți bine acolo. Da? De aia vorbim aici de o schimbare. E momentul ca și tu să faci, hai să zicem așa, ține de tine să faci schimbări. Oferte nu cred că îți lipsesc din exterior, deci nici nu se pune problema ca leul să rămână fără un job, de exemplu. În cazul în care nu ești bine la jobul pe care l-ai sau nu ai deloc un job, aici vorbim despre oferte, vor fi. Ok. De-aia ține de tine. Dacă tu ai un job și nu ești ok, ține de tine să faci exact invers pe cât ai făcut până acum. Dacă până acum ai fost, nu știu, uite, băiat bun la locul de muncă, de exemplu, și făceai, îți rupeai cârca, făceai ce trebuia și tot nu era bine niciodată, acum vei vedea, te vei trezi și vei zice, ok, eu nu mai pot așa. Și aici ia-te și pleacă de acolo, 6 de spade, cartea plecării. Da? O schimbare de aici, așa, direct. Mă duc, schimb macazul. Dacă până acum am făcut așa sau m-am dus așa, acum o fac invers. Cam asta este energia roata norocului, da? Pentru că este foarte, foarte vizibil aici. Foarte vizibil. Inclusiv poate să ajungă la urechile voastre lucruri pe care voi nu le-ați auzit despre voi, spuse din gura cuiva acolo, că e șeful, că e un partener, că e oricine, veți afla, probabil, se va pune în lumină ceva ce tu nu știai despre tine. Că e o părere, că e o decizie care, habar n-am, poate fi orice. Da, foarte interesant. Dar nu vor lipsi ofertele, stați liniștiți. Mai departe, sănătatea. Turnul.
E momentul să deschizi ochii și la partea cu sănătatea. Hai să vedem cu ce vine turnul. Pentru că turnul poate fi un colaps. Atenție! 8 de cupe. Colaps emoțional pentru unii dintre voi. Dragii mei, suntem în... Ia uite, și asul de cupe. Depresie. Pentru unii dintre voi depresie. Din punct de vedere emoțional sunteți praf. Da? Deci vedem, am început detalarea cu acel simț ascuns, cu 3 de spade, cu dezamăgirea din 7 de cupe. Colaps emoțional din cauza dezamăgirilor și din cauza rutinei, insatisfacției de tot felul. 8 de cupe este cartea celui care nu-i mai place ce are în viața lui, s-a săturat. S-a săturat, nu pleacă cu inima, adică vreau să zic că pleacă cu inima încărcată, cu inima grea, dar nu mai poate așa. De-aia spun, ceva în luna martie va colapsa în viața unora dintre voi. Din punct de vedere emoțional. Atenție la cupe. Chiar dacă veți simți un colaps emoțional, nu vă apucați acum să vă puneți sticla de whisky în cap, pentru că după aia probabil o să fie mai dăunător sau poate este, atenție, pentru unii dintre voi poate să fie căderea într-o adicție. Aici nu avem diavolul să vorbim despre adicții, dar avem prea multe cupe. Da? Și ca și cum după un colaps emoțional mă apuc de băut, mă apuc de... o iau raznă. Da? Și nu e despre asta. Pentru că vorbim despre sănătate. Sănătatea emoțională este pusă în pericol. Pentru alții dintre voi poate fi o veste de vindecare într-un fel sau altul, sau pe neașteptate îmi dau seama că dacă am avut probleme de sănătate, să zicem așa, acum îmi dau seama că totuși am putut să mă detașez emoțional de problemele mele sau pur și simplu să le accept. Ok, am problema asta de sănătate, asta e. Și încet, încet, pentru că asul de cupe poate vorbi și despre vindecare, da? Și este surpriză, pentru că am putut să mă detașez. 8 de cupe pleacă, persoana din 8 de cupe pleacă. Se detașează chiar dacă îl doare, da? Poate fi și asta. Un început de vindecare din cauza că ai avut puterea să te detașezi. Poate să fie și asta. Da. Foarte frumos. Mai departe. Hai să vedem provocarea lunii sau la ce trebuie să fie atent leul în luna martie. La un rege de cupe se repetă aici, rege de cupe la cei singuri, avem prezența regelui de cupe, dragii mei. Fiți atenți la o persoană, hai să vedem cu ce vine și apoi povestim. Turnul, se repetă și turnul. Și asta ce e? Paj, cavalerul de bâte. Pentru unii dintre voi această persoană, pentru cei singuri, atenție, trebuie să fiți atenți la această persoană care vine, care poate are deja o altă relație, după cum am zis. Fii atent la persoana asta pentru că aici alegerea e a ta. Dacă tu vrei să intri în aventura asta și să fii a treia roată la căruță, îți asumi că asta am și zis. Nu căuta aprobarea nimănui, fă ce crezi tu că e mai bine pentru tine. Dar aici vine cu atenționare asupra acestei persoane. Nu este decât un jucător, caută o aventură pur și simplu sau doar o noapte și atât, nu altceva. Fiți atenți la această persoană pentru că dacă tu îți dorești același lucru, dă-i drumul. Dar după aia să nu te aud. Da? Atenție!
În general, nu mai vorbim despre cei singuri, în general această combinație ne spune să fii atentă din punct de vedere al impulsului. Nu acționa din impuls și târât de emoții să faci un scandal sau să faci nu știu, un dezastru, pentru că aici e ca și cum ar fi un vulcan, nu, o furtună, da? Un uragan, e ca și cum faci, wow, colapsează ceva. Încercați să fiți atenți. Provocarea vine pe partea asta. E ca și cum îți zgândăre energia din aer sau ce-o fi, pentru că aici avem, dragii mei, și pe cer, avem o lună asta, este o lună complicată, aș spune. Se întâmplă multe lucruri și în luna martie și venim târând din luna februarie, care este luna februarie o perioadă de ceață. Bine, februarie până când începe luna martie, mă refer după 19 martie încolo, vorbim despre o altă energie, dar până în 19 martie încă suntem sub influența peștilor sau energie de pești și așa mai departe. Și suntem emoționali, suntem foarte, foarte colapsăm foarte mulți dintre noi. Și aici este vorba despre, ok, fii atent la acest colaps emoțional, dacă te apucă nervii, încearcă să te ții în frâu pentru că poți să produci multe dezastre. Cavalerul de bâte este pur foc care pârjolește. Ăsta pârjolește, da? Când acționează destructiv cu turnul, putem să avem acțiune destructivă din cauza că e ceva ce eu nu mai pot să duc în sufletul meu. Și vedem de la începutul etalării că vorbim despre inimă frântă, dezamăgire și foarte multă durere. Atenție la acest aspect, aveți grijă, da? Fiți atenți la răbuvnirile interioare pe care le aveți. Nu atacați. Atacul duce la distrugere. Îmi vine un mesaj, nu știu pentru cine e. Ok, hai să vedem mai departe. Surpriza sau de ce ar trebui să te bucuri mai mult în luna martie? Ok. Treiul de bâte, fă-ți planuri de viitor. Dar planuri, cum să spun, planuri care să vezi acea lumină, acea luminiță despre care vorbeam la începutul etalării, da? Privește tabloul întreg, îmi place foarte tare să numesc această carte privitul tabloului întreg al vieții mele. Ce vreau pe mai departe în viața mea? Pentru că aici e despre tine. Vorbim despre o întrebare sau o secțiune din această etalare care se numește Surpriza lunii martie sau de ce ar trebui să te bucuri mai mult în luna martie. Bucură-te că acum poți să vezi întreaga poveste a vieții tale, întregul tablou al situației în care te afli. Începe să vizualizezi altceva pentru viața ta, altceva mai pozitiv, pentru că tot de la începutul etalării a fost negativă starea ta. Și aici este vorba despre încearcă să o faci cu bucurie, da? Vizualizează. Aici avem vizionarul, cel care vede, știe ce vrea, da? Ce vrea și ce nu mai vrea, cam asta e. Temperanța, da. Rege de monede și ăsta e 8 de spade. Pentru unii dintre voi este vorba despre a... Mie vine să spun bucurați-vă că vi s-a dat într-un fel sau altul, că aveți această putere de a vedea ce e benefic și ce nu e benefic pentru tine. Aveți această putere de a vedea că de foarte mult timp stați într-o buclă
negativă. Și aici este vorba despre, nu neapărat vorbim despre vindecare, temperanța nu înseamnă doar vindecare, temperanța este ok, văd, da? Văd. Mă bucur că am puterea să văd în ansamblu, de sus, din exteriorul poveștii mele în care mă aflu acum și văd că nu există, da? Pentru că aici de foarte mult timp sunt într-o situație în care există un blocaj în viața mea, sunt în bucla aia mentală obsesivă, dar acum pot să văd că persoana cu care eu am aici o problemă nu contribuie, pentru că văd de sus toată povestea. Da? Nu există contribuție din partea celuilalt. E doar o persoană comodă, e doar o persoană care poate mai ieși cu nasul pe sus, în care nu își recunoaște că dacă eu sunt obsedat sau obsedată sau am o problemă împotriva ei, împotriva acestei persoane, nu poate să vadă, da? E așa, e ca și cum e și atât, nu face altceva, e pe tronul lui, e pe tronul celui care poate să se dea mare cu ceea ce are și consideră că nu are nevoie să depună eforturi. Da. Dar acum văd, bucură-te că vezi în sfârșit cu cine ai de-a face ca să poți să ieși din buclă. Eu cam asta îmi vine să zic. Că e vorba de un șef, că e vorba de un partener de viață, că e vorba de... nu contează. E valabil pentru orice tip de persoană cu care tu știi că ai o obsesie, știi că acum ești în stare să vezi anumite lucruri în care nu se pupă, domne, ce zice cu ce face, da, sunt multe chestii care le poți vedea, bucură-te că le poți vedea, ca să ieși odată de aici, din cercul vicios al minții, da? Cam asta e. Și bineînțeles să faci planuri de viitor pentru tine singură. Aici avem o singură persoană care întoarce spatele la tot și pleacă. Nu mai stă. Da. Bun, hai să vedem un mesaj final pentru voi sau un sfat. Ok, avem roata norocului din nou, se repete la voi, se cam repetă anumite cărți. Și roata norocului spune așa: dacă nimic nu-ți iese cum sperai, fă un descântec. Da, nu e vorba de a face, știu și eu, cine știe ce ritualuri. E vorba despre, ok, dacă nimic nu funcționează, mie vine să zic cum am zis aici, da, la partea financiară, dacă nimic nu funcționează, nu ți iese cum credeai tu, cum sperai tu, schimbăm acazul. Mie asta îmi vine să zic. Nu mai sta. Nu mai face ce, nu te mai învârti în roată pentru că e roata norocului, da? Nu te mai învârti între, ok, acum mi-e bine, stau aici, după aia mi-e rău, vreau să plec, după aia iară se întoarce roata și iară sunt bine o perioadă și sunt aici, după aia iară cad și iară urc și iară cad și uite așa. Da? Ești tot timpul, uite așa. Și de-aia roata norocului spune, ok, un descântec nu știu dacă îți servește, că poți să te duci să iei apă aiazmă și să stropești și să faci. Fă-o dacă asta simți, ca cheamă preotul să-ți facă sfeștanie, să, nu știu, habar n-am, să-ți descânte pe acolo. Dar nu știu dacă neapărat te ajută, eu nu cred în ritualuri, nu cred, da? Deci pe mine mă vedeți aici cu cărți de tarot, am și o felul meu de a vedea spiritualitatea, am și o felul meu în care fac credințele mele, dar nu cred în ritualuri, nu cred în descântece sau nu știu dacă e vorba de descântec. În fine, nu cred în ele. Eu am o amestecătură de gândire spirituală, credințe proprii pe care mi le-am format de-a lungul vieții prin experiențele prin care am trecut și cred în ceea ce mi se
arată ca realitate. Realitatea asta nu sunt foarte realistă, dar am o amestecătură realistă a spiritualității, a ritualurilor și a oricăror alte chestii de genul. Așadar, pentru mine, ultimul mesaj sau sfat reprezintă: dacă nimic nu îți iese cum speri tu sau cum sperai tu, schimbă macazul și poate o să vezi schimbări, pentru că aici vorba de a face o schimbare. Cam asta e. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem data viitoare. Ciao!